Bine ați venit la rezumatul episodului 122 din serialul Mă numesc Zuleiha. În contextul alarmant în care se află Zuleiha, datorită redeschiderii cazului morții medicului șef umit, Mehmet Kara cere lui Abdulkadir să-i dea pistolul cu care a fost împușcată umit și care a fost luat la început de la locul faptei, chiar de Mehmet Kara. Abdulkadir simte că ar fi un moment potrivit pentru un șantaj și îi cere lui Mehmet Kara în schimbul pistolului $20 de milioane, altfel, va trimite pistolul cu amprentele Zuleihei procuraturii. Mehmet Kara observă că Abdulkadir nu mai este de încredere și îi spune că nu-i dă nimic deoarece nu o iubește așa tare pe Zuleiha, în schimb vei regreta, îi spune el lui Abdulkadir. El pleacă foarte relaxat. Abdulkadir, turbă de furie, se vedea deja în posesia a $20 de milioane. Betul simte că ar putea fi o oportunitate de a scăpa de Zuleiha și se duce din nou la Abdulkadir și îi spune că ascultând la ușă a auzit că Zuleiha a ucis-o pe tânăra doctoriță umit. Abdulkadir prinde momentul și trimite procurorului printr-un anonim pistolul însoțit de o notă scrisă, din care reiese că este pistolul crimei cu amprentele Zuleihei. Apoi face presiuni agresive asupra lui Butel pentru a merge și a depune și ea mărturie. Se duce zvonul uciderii lui Betul în Cucurova. Mehmet Kara află și vine la Abdulkadir, căruia nu-i mai folosește prenumele, doar numele de Cano, amintindu-i de starea deplorabilă avută până să-l întâlnească el. Abdulkadir încearcă să întoarcă trădarea într-un bine făcut pentru Mehmet Kara. Îi spune că Zuleiha trebuia dată la o parte, ca să-ți rămână totul ție, șefule, zice el. Ea va fi eliberată, iar tu o să te căsătorești cu ea după ce vei fi luat totul lui Demir, mai spune Abdulkadir. Mehmet îi spune că va regreta pentru ce a făcut. În curtea conacului au ajuns jandarmii pentru a o aresta pe Zuleiha. Este mare tristețe. Adnan fuge după mașina care a luat-o pe mama lui, iar în nopțile următoare are coșmaruri. Pe când să spună Betul totul procurorului, un investigator vine și spune că pe armă nu se găsesc amprentele Zuleihei. Aceasta este eliberată, după ce ea și Fikret recunosc arma ca aparținându-i lui Demir. Acum se crede că un dușman al familiei a pus la cale această incriminare. Betul merge revoltată la Abdulkadir. Face o criză de nervi strigând la el fără oprire și reproșându-i că s-a jucat cu ea, trimițând procurorului un pistol fără amprente cu bună știință. Acesta o strânge puțin de gât și o amenință. Acum este momentul ca Mehmet Kara să-l viziteze din nou pe Abdulkadir, pe care îl atenționează spunându-i, împreună am creat un imperiu imens. Dar să nu uiți că eu sunt creierul acestui imperiu, iar tu ești doar picioarele. Dacă rup picioarele, creierul tot funcționează, dar fără creier nu se poate, îi zice Mehmet Kara. Când Zuleiha se întoarce la conac, este aplaudată. Doar Shermin și Betul nu se pot bucura. Cu aceeași ocazie, Betul îl pune în temă pe Fikret, despre intenția Zuleihei de a vinde acțiuni lui Mehmet Kara în valoare de $20 de milioane, fapt care l-ar ajuta să dețină doar el singur jumătate din acțiunile companiei Yaman. Fikret hotărăște să vândă din terenul lui Fekeli pentru a o ajuta pe Zuleiha cu $20 de milioane. Lutfi nu îl lasă, în schimb îl trimite la Istanbul să vândă 2 terenuri pe care le are ea de la un unchi. În timp ce Fikret se află la Istanbul, o bună parte din vacile de la ferma Yaman se îmbolnăvesc, iar unele mor. El pleacă de la fermă și intră în miezul nopții peste Abdulkadir, care dormea cu amanta în pat. Când deschide acesta ochii, avea deja pistolul la tâmplă. Mehmet apasă pe trăgaci după jocul ruletei. Dar Abdulkadir are noroc, pistolul nu avea glonț în acea poziție. Este amenințat apoi de Mehmet Kara, care pleacă la fel de silențios. Ulterior s-a anunțat moartea 40.000 de animale din cauza furajului unui furnizor, știre care demonstrează că Abdulkadir nu este vinovat. Ziua următoare, foarte devreme, Betul merge la companie și este surprinsă să afle că Zuleiha și Mehmet Kara sunt acolo deja.
Când a intrat ea în birou, aceasta tocmai îi transfera acțiunile lui Mehmet Kara, în schimbul celor 20 de milioane de dolari. Butel se opune și o înfruntă pe Zuleiha. Ea spune că Demir i-a dat ei dreptul legal de a avea grijă de acțiunile companiei și fără acordul ei nu vor putea face nimic. Cei doi sunt surprinși de noua față a lui Betul. Zuleiha îi spune că Demir de unul singur are mai puține acțiuni decât are ea la un loc cu Mehmet Kara. Pe când se întoarce Fikret cu banii, acțiunile erau deja vândute. În finalul episodului, o echipă de muncitori merg să demoleze un perete la o hală veche. Când a căzut peretele, a căzut și dulapul în care s-a găsit trupul lui Demir Yaman. Vom afla mai multe despre Demir în episodul următor. Mulțumim pentru vizionare! Pe curând!